Iată. Deci, spun încă o dată, echipa mea mi-a spus să nu spun, echipa mea de protecție, acum vin și vă spun foarte clar și îmi cer scuze pentru orice fel de inadvertență, că nu s-a înțeles. Însă am fost atacat din toate părțile, sub toate formele. De la amenințări pe telefon, nu doar eu, soția mea în mod special, v-am spus, copiii mei la școală. Și au venit cu această poză pe care v-am rugat și vă mulțumesc pentru amabilitate să o treceți pe ecran, care de fapt ne amenințau sub toate formele. În ultima săptămână, cel puțin, a fost ceva revoltător. Revoltător că vom avea sfârșitul familiei Ceaușescu. Și aceste amenințări au continuat în modul cel mai brutal cu putință. Subliniez, cel mai brutal, ca să mă rezum la acest aspect. Repet încă o dată, doamna Alexandrescu. Echipa mea m-a rugat, în mod special, ținând cont de tot ce se întâmplă și faptul că se stă zi și noapte lângă mine, să nu, evident, să fim foarte atenți la ce spun. Acum sunt constrâns, sigur că de situația existentă care a escaladat într-un mod... De acord cu dumneavoastră, dar asta înseamnă o implicit și o recunoaștere a faptului că totuși v-ați întâlnit cu Horațiu Potra? Eu nu m-am întâlnit acolo. Colegii mei au fost foarte clari. Adică echipa mea, ei doreau să facă acest lucru. Eu nu aveam ce să caut în această discuție tehnică. Să vă spun încă o dată, toți sunt din regiunea străină. Eu nu am avut nicio treabă, nu am participat la această întâlnire. Asta țin să vă spun acum concret și la obiect. Eu am fost acolo, repet, am fost acolo, subliniez încă o dată acest lucru. Pentru că m-au rugat, m-au solicitat că ei trebuie să se întâlnească, să discute cum multiplică și cum, sigur, împuternicesc această situație de fază. Însă nu am participat la această chestiune, la această discuție, pentru că nu aveam de ce să particip. Nu era treaba mea, aveam alte lucruri de făcut. Deci spuneți că ați fost în aceeași incintă, dar că n-ați participat la discuția lor. Eu am fost, exact, asta vă spun. Am fost clar în această subiect. Da, dar inițial mi-ați spus că n-ați fost, domnule Georgescu. V-am spus, doamna Alexandru, v-am spus din ce motiv. Pentru că echipa mea mi-a spus foarte și așa și a fost discuție. Mi-a interzis să divulg lucruri pe care ei le-au făcut ei înșiși. Deci n-aveam cum, încă o dată, ținea de securitatea mea și a familiei mele. Doamna Alexandru, vă spun încă o dată, lucrurile nu au fost de joc în ultima perioadă. Bun, cam sunt eu așa de felul meu, categoric, dar eu vă spun, conștientizez toate aceste lucruri, în primul rând ca tată, am copii și ca soț. Unde s-au dus aceste aspecte legate de alegeri? Și la faptul că nu se acceptă să fie o altă alegere. Despre asta vorbim. Asta este dramatic în această țară. Nu se poate accepta ca respect alegerea celuilalt, ci doar ceea ce vrem noi să fie. Ori în momentul în care am devenit vârful de lance al poporului român și poporul fiind de fapt lancea însăși, pentru că el a dus greu, nu eu, poporul român a dus greu, atunci s-au canalizat și s-au focusat pe înlăturarea mea și distrugerea mea fizică. Despre asta vorbim. Domnule Georgescu, tot în spațiu public astăzi au apărut bucăți din acest dosar și mai apare următorul citat. Totodată s-a mai stabilit că la data de 7/12/2024, după consumarea întâlnirii de la Ciolpani, candidatul independent l-a apelat la ora 12:29 pe numitul Dan Ciprian Grăjdeanu, liderul organizației radical-naționaliste Frăția Ortodoxă, apropiat de-a lui Eugen Ionut Sechila, căruia i-a menționat că în cursul zilei următoare va transmite susținătorilor săi un îndemn acțional concret, încheiând apelul prin sintagma viața sau țara. În primul rând, domnule Georgescu, vreau să vă întreb așa. Domnule, va chema cineva să vă întrebe de întâlniri, de relația cu acești oameni, pentru că din această bucată din dosar reiese că sunteți și dumneavoastră parte în dosar, din moment ce face referire la candidatul independent Călin Georgescu, adică sunteți tratat în dosar nu ca persoana Călin Georgescu, ca și candidatul Călin Georgescu, de unde spunea avocatul domnului Potra că nu apare numele dumneavoastră în dosar. Iată că regăsesc această chestiune apărută în spațiu public. Și a doua întrebare a mea este: ați vorbit cu această persoană? Și a treia întrebare, de fapt,
comentariul meu este că reiese practic că dumneavoastră ați fost interceptat telefonic. Doamna Alexandru, în primul rând, nu m-a chemat nimeni, n-a fost întrebat niciodată. A fost prima noastră întrebare. Să răspund și la a treia. Da, se vede, și nu numai din acest lucru, că toate convorbirile mele sunt interceptate. Totul. Deja este un abuz fulminant. Dar totuși avocații dumneavoastră nu au luat măsuri pentru că deja sunt probe clare și ar trebui să... Doamna Alexandru, evident, dar încă o dată vă spun, justiție nu există în această țară. Este cel mai corupt sistem, justiție. Nu, dar domnule Georgescu, stați un pic, dacă ați fost interceptat... Stați o secundă, domnule Georgescu, stați o secundă să o luăm logic. Dacă ați fost interceptat și reprezentați un pericol și dumneavoastră și cei din jurul dumneavoastră, de ce nu vă cheamă nimeni să vă întrebe, să vă ia o declarație, să vă pună în față niște dovezi? De ce iau doar pe cei din jurul dumneavoastră, dau informații pe surse, bucăți din dosar și lasă să plutească așa o atmosferă, domne, lumea să zică, domne, ce-o fi, n-o fi, cum este? Adică totuși este și interesul dumneavoastră să lămuriți aceste chestiuni. Bineînțeles, însă se încearcă discreditarea prin intimidare profundă și dură. Despre asta este vorba. Dar să vă dau răspuns și la la a doua întrebare a dumneavoastră. Îl cunosc pe domnul Dan Grăjdeanu. Evident. Îl cunosc pentru că e o chestiune de foarte mulți ani. Un om de valoare, un om serios. Aici un lucru cu tot ce aberează declarațiile astea care sunt puse. Și vă spun și altceva. Da, am vorbit. Dar tocmai asta am făcut duminică, doamna Alexandru. S-a văzut, tot poporul român a văzut asta. Îndemnul meu a fost către pace. Asta am spus. Am venit cu flori. Dar ce înseamnă viața sau țara? Eu nu am pronunțat cuvintele acestea. Dacă le-a pronunțat domnul Grăjdeanu, foarte frumos.